Votați Partidul Verde, echipa lui Florin Călinescu, oameni noi în politică. Da, și scăpărea Sașa, eu știu, e de vreme și poliția nu-i place. Dar nu mai chema nici o poliție. Și nici nu avea polițist la poartă, l-am întrebat pe cealaltă și zic că el în civil e angajat la... La ușa nu era cum înainte. Era unul, dar nu-i polițist, civil. Votați Partidul Verde, echipa lui Florin Călinescu, oameni noi în politică. Mersi. Să trăiți. Mersi. Ați înghețat, a? Trebuie să vă mișcați mai repede. Ok. Florin Călinescu, Partidul Verde, oameni noi în politică, mulțumim. Votați Partidul Verde, echipa lui Florin Călinescu, oameni noi în politică, dați-ne o șansă. Mersi frumos. Din păcate, noi nu mai credem în politică. Dați-ne o șansă, vrem să schimbăm. Să aducem prospețime, verdeață. Hai, citește o țiră să vezi interviul lui Ion Caramitru cu ce s-a întâmplat în 90. Eu îți pot spune că știam atunci. Bun, și dacă a fost o dezamăgire în 90, nu mai participăm în viața politică, să-i lăsăm pe ei să guverneze, să aleagă între ei. Oricum or să se aleagă între ei. Avem observatori, avem delegați la secții. Și atunci am avut. Mulțumim, știm bine că și atunci am avut. Noi încercăm. Sperăm să vă răzgândiți. Doamne ajută. Domnul nu te ajută dacă nu pui umărul. Eu dezamăgit. Interviul lui Ion Caramitru. Și acela gospodar. Le-a spus o poveste și eu crezut. Partidul Verde, oameni noi în politică, echipa lui Florin Călinescu. Votați Partidul Verde, oameni noi în politică. Nu mai pierdut nimeni. Stați acasă că are cine vota! Partidul Verde, oameni noi în politică, dați-ne o șansă. Avem grijă și de oameni și de animale. Partidul Verde, Florin Călinescu, mulțumim. Florin Călinescu, oameni noi în politică. Rațe frumoase, da, sunt și de alea adevărate, sunt și gaii din astea. Atent. Ileana, ai scris-o pe Ileana, nu? Încă nu s-au hotărât că e la Timișoara. Trebuie să vină acum până aici, are cheltuit 200 de lei. Partidul Verde, Florin Călinescu, oameni noi în politică. Nu știu, nu. Florin Călinescu, Partidul Verde, oameni noi în politică, dați-ne o șansă. Florin Călinescu și echipa nouă. Să trăiți!